Bună! Bine v-am regăsit la un nou video. Am lipsit o perioadă mai lungă de pe internet, din lipsă de timp. Astăzi vin în sprijinul vostru al asistenților medicali sau viitori asistenți medicali cu locuri de muncă în Germania. Dacă sunteți în ultimul an de studiu sau ați terminat și doriți să veniți în Germania, să știți că firma Reactiv angajează asistenți medicali cu sau fără experiență. Și acum să intrăm în detalii. O să las toate informațiile acestei firme, numărul de telefon, adresă, site-ul lor în descriere. Puteți să luați legătura, să sunați, să trimiteți un e-mail direct la firmă fără a plăti niciun fel de taxă și foarte important este că nu se percepe niciun fel de taxe de venit în Germania, taxe de intermediari sau ce fel de alte taxe ați citit pe alte site-uri sau pe internet sau nu știu. E totul gratuit, adică ca să vii să lucrezi în Germania nu te costă absolut nimic, trebuie doar să vii. Pe lângă faptul că nu se percepe niciun fel de taxă de angajare, firma vă oferă și vă decontează atât transportul din România până în Germania. Dacă veniți cu avionul, o să vi se ofere transportul de la avion până la domiciliu. Important este că o să primiți contractul de muncă pe perioadă nedeterminată, ceea ce o să vă ajute mult mai târziu dacă vreți să luați un credit sau orice altceva. Foarte important de asemenea este că aveți cazare gratuită pe perioada 3 luni de zile de când veniți în Germania. Să intrăm în detalii. Ce ar trebui să aveți voi? În primul rând ar trebui să aveți permisul categoria B. Foarte important, fără permis nu aveți ce să căutați la această firmă. Dacă încă nu deții permisul de conducere categoria B, nu este prea târziu să te apuci de școală și după aia să vii. Probabil că veșnica problemă este limba. Nivelul de limbă germană. Să știți că Reactiv vă oferă sprijin în învățarea limbii germane, de a face un curs, chiar și în România, o să vi-l plătească. Dacă știi deja germană, nu este nevoie decât să stai examenul de limbă de nivel B2, în diplomă necesară echivalării studiilor de asistenți medicali în Germania. Firma Reactiv este o firmă care se ocupă cu îngrijirea pacienților la domiciliul acestora, în care tu, ca și asistent medical, trebuie să te deplasezi de la un pacient la altul cu mașina firmei. O să primiți o mașină de la firmă cu care o să vă deplasați de la un pacient la altul și o să faceți îngrijirile necesare fiecărui pacient în parte. În funcție de necesitățile pacientului, o să fie nevoie de măsurarea tensiunii arteriale, de măsurarea glicemiei, de administrarea insulinei, de administrarea tratamentului medicamentos, pansamente. La unii pacienți o să fie nevoie să împărțiți medicamentele și să faceți necesarul de medicamente pentru o săptămână în care pacientul să știe să își administreze singur tratamentul. Mai sunt unii pacienți la care o să trebuiască să le faceți duș, să-i ajutați să se îmbrace, să-i ajutați să se spele sau să-i spălați chiar voi. Unii pacienți o să trebuiască să fie preluați de la domiciliile acestora și transportați la sediul firmei, unde să aibă parte de alte îngrijiri zilnice. Un alt punct important la această firmă și pentru tine este că poți să-ți faci planul în funcție de necesitățile tale, adică dacă vrei să mergi acasă sau o situație în România și trebuie să pleci, mergi la birou și să rezolvi orice. Pentru toți angajații sau doar cei care doresc, firma oferă un abonament lunar gratuit la sala de fitness, deci doar ce trebuie să faci este să mergi să faci puțină mișcare. Dacă ai timp liber și dorești să faci ore suplimentare, să știți că acestea sunt plătite un pic mai bine. Despre salarii rămâne să vorbim mai mult în privat. Tot ce pot să vă spun aici pe internet, în online, este că zilele de sărbătoare sunt plătite extra, adică aveți sporuri de duminică, de Crăciun, de Paște, de 1 mai, câteva zile care mi-au venit acum în minte. Puteți să-mi trimiteți mie un e-mail sau puteți să trimiteți direct pe adresa firmei și o să primiți toate răspunsurile de care aveți nevoie. Dacă doriți să luați legătura cu firma și nu știți germană, să știți că vă stau la dispoziție. Puteți să-mi scrieți orice întrebare aveți sau neclaritate pe adresa de e-mail pe care o găsiți în descriere, iar eu o să transmit mai departe toate mesajele voastre. Vă mulțumesc că ați rămas cu mine până la sfârșit. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut acest video și să distribuiți pentru ca aceste informații să ajungă la cât mai multă lume. Vă mulțumesc, o zi frumoasă!